Trebuie să înțelegi că a lăsa sau a elibera este un lucru important într-o viață activă în credință. Atâta vreme cât nu ești gata să lași anumite lucruri, Dumnezeu nu este disponibil să ți le rezolve. Câte vreme crezi că poți rezolva anumite lucruri, din perspectiva lui Dumnezeu, nu ești eligibil pentru puterea supranaturală aducătoare de miracole în viața ta. Trebuie să lași sau să pui problema ta sau o anumită persoană în mâna lui Dumnezeu. Apoi fii gata să spui: Doamne, am făcut tot ce mi-a stat în putință. Am alergat după ajutor, am alergat după resurse, dar acum las totul în mâna ta. În acel moment vei fi cu adevărat eligibil ca să vezi un miracol supranatural întâmplându-se în viața ta.